Iar în această dimineață, pentru că am zis să fie bună la dispoziție muzică de calitate și trei fete aici lângă mine, vorbim cu Vatra Neamului. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața! Mie îmi place tot timpul când sunt grupuri, că toată lumea răspunde într-un cor în același timp. Zici că facem antrenament și repetiții. Ce mai faceți? Cum vă simțiți voi după Eurovision, după o perioadă probabil încărcată foarte mult? Da, a fost o perioadă foarte încărcată, dar destul de veselă, destul de cu progres. Da, da, desigur. Și ne-a plăcut foarte mult această perioadă. Ne simțim bine. A fost ceva deosebit pentru noi și e pentru prima oară când participăm la acest minunat concurs. De multe ori toți cei dragi care ne-au îndrăgit de-a lungul anilor, deja 11 în spate, ne dădeau această întrebare: fetelor, ce nu participați și voi la Eurovision, la Vocea României, nu știu pe unde ne mai trimiteau. Și uite că anul ăsta am avut cea mai frumoasă provocare din partea lui Pașa Parfeni, pe această cale îl salutăm și vrem să-i mulțumim din suflet că a avut încredere în noi. Și că am avut o prestație atât de frumoasă și atât de demn am ieșit pe scenă și am căpătat acele emoții pozitive, dar și simpatia publicului, cu toții asta știm. Vă mulțumim, dragilor, că ați fost alături și a fost la moment una dintre cele mai frumoase experiențe ale noastre a trio-ului. Dar când ați aflat că veți participa la Eurovision și care a fost primul sentiment? Ați luat-o în serios? Ați crezut că e o glumă? Ați zis că, Da, eu eram în Italia, pentru că toată lumea știe, eu stau acolo și revin periodic. Fetele m-au telefonat pe grup, chiar m-au telefonat și au zis: stai jos, bine, așa, ca să avem o noutate bună pentru tine, da? Trebuie să-ți faci bagajul și imediat trebuie să te pornești acasă. Ce s-a întâmplat? Trebuie să cântăm la Eurovision, alături de Pașa Parfeni. Prin ce lună era asta? Când ați aflat? Prin ce lună? Cu o săptămână înainte de concursul propriu zis. Ai dat cam toate detaliile. Nu este nimic de rău. Într-adevăr, fetele au început repetiții un pic mai devreme. Eu am venit cu o săptămână înainte, dar a fost chiar o experiență frumoasă, pentru că lumea ne-a văzut și în calitate de dansatoare un pic, ne-a dat crezare, a fost poate ceva mai deosebit, așa, dar asta e. Noi am depus mult suflet, nouă ne-a plăcut, dimineața, seara, repetiții, chiar a doua zi după concurs chiar îmi lipsea chestia asta, la 8 dimineața avem repetiții, haideți, unde să plecăm cu toată echipa să facem repetiții. A fost frumos, ce să spunem, până la urmă este un concurs și este normal ca cineva să câștige. Noi ne bucurăm că am luat cu multă demnitate acest loc oricum de frunte, și ne dorim. Contează experiența în mod special. Asta este foarte important. Da. Mulțumesc mult colegilor. Am aici pe tabletă și imaginile cu ce s-a întâmplat pe 29 februarie, prestația lui Pașa Parfeni. Bun, vorbim de multe repetiții, pentru că e un concurs la care se uită foarte multă lume. Exact. Plus că și mișcări de dans, ceea ce pentru voi cumva e mai diferite, mai nou. E o provocare de altfel. Vă plac provocările? Vorbim general acum. Acum am înțeles că ne plac provocările, în special de acest gen. Și ne bucurăm mult că am fost apte și de așa... Ați fost foarte bune, ați dansat foarte bine. Ne bucurăm mult că ne-a reușit și să combinăm și așa stil și... Și noi sperăm că nu va fi ultima noastră colaborare chiar cu Pașa Parfeni. Sperăm foarte mult să mai facem ceva interesant, să mai bucurăm ochii și auzul spectatorului. Bine, dar voi în perioada următoare planificați ceva în mod exact să faceți? Nu știu, probabil aveți un program sau ceva gândit de mai înainte? Sau acum e o perioadă de pauză? Nu, acum nu e o perioadă de pauză, tocmai avem suntem... Avem și mișcările, exact. Ca să vadă toată lumea. Cele caioase. Deci avem, suntem, deoarece a venit și Doina din Italia, ea oricum preconiza să vină, doar că am schimbat așa un pic tempo biletul, ca să fim și la Eurovision. Acum urmează 3 zile, plecăm în România să felicităm toate doamnele și toate mamele și toate femeile cu minunata sărbătoare de 8 martie și uite că ăștia, prietenii din România, nu știu cum să ne împartă, că avem vreo 3 zile și vor cam să ne ocupe de dimineață până seară. Noi le mulțumim și abia așteptăm să încântăm publicul. Asta e cea mai frumoasă menire a noastră ce putem face, să cântăm și să dăruim emoții frumoase tuturor. Și felicităm toate mamele, în primul rând, mamele noastre care ne-au dat viață și toate femeile
universului, să zic. Sincer, felicitări și vouă. Mulțumesc pentru acest început de lună, pentru primăvara, pentru căldura care de fapt e de prin ianuarie, februarie, dar care continuă să fie aici alături de noi și desigur cu 8 martie. Vreau să vă întreb cum reușiți să vă mențineți în formă, pentru că vorbim de foarte multe evenimente, vorbim de un program încărcat, voi sunteți și doamne. Iar femeile tot timpul trebuie mame, să fie și mame. Și mame, trebuie să fie tot timpul la înălțime. Plus că e și copilul care are nevoie și de atenție. Câte doi fiecare în acești 6 copii. Da, mulți înainte. Dar cum reușiți să împărțiți timpul astfel încât să le reușiți pe toate? Ne ajută și Dumnezeu, cred, nu știu. Exact în această perioadă de Eurovision am fost foarte încărcate, dar, nu știu, chiar și copiii ne dau această energie, ne dau această putere ca să, chiar dacă pe alocuri nu dormim nopțile, dar să arătăm bine și toată ziua. Așa trebuie să ne menținem. Da, și până la urmă este menirea artistului. Nimeni să nu știe ce se întâmplă chiar dacă nu dormi noaptea sau te simți un pic rău, dar dacă ai promis și vii în fața publicului, trebuie să te mobilizezi și să arăți bine, să te pregătești, să zâmbești, așa, să transmiți energie pozitivă. Și ca să ajungă la sufletele. Fără părinții noștri care ne ajută și fără soții noștri care ne încurajează la tot pasul și se bucură de toate succesele noastre, nu am fi reușit nimic. Evident, lucru, fără cei dragi alături. Le mulțumim pe această cale. Mi-am dat seama acum că pentru voi e mai simplu pe viitor, după acest trio, cei 6 copii, bine, dacă mai vin pe lume și alți copii, puteți face ori un cor, care să fie mult mai mare, sau un ansamblu de dans în spate, care să fie la fel mai mare și nu mai e nevoie să cauți, să faci casting, implicare, nu știu ce. Asta este. Cu siguranță. Afacere de familie, cumva. Cât de complicat e să faci naveta Italia, Moldova, Italia, bun, plus că voi mai aveți și în alte țări evenimente. Deja m-am obișnuit cu această navetă, sunt, cred, 6 ani de când tot fac naveta, de 3, chiar și 4 ori pe an. Îmi este foarte dragă să fac aceasta pentru că știu că vin să cânt. Și asta este cel mai minunat lucru pe se care îl fac. Se întâmplă în avion să repeți în cap melodiile sau? Păi, da, chiar acum înainte de Eurovision, fetele îmi înregistrau repetițiile lor și eu le ascultam în permanență ca să deprind melodia, să învăț corect textul și toate astea, pentru că astea sunt chestiile din culise, dar sunt importante ca la urmă să iasă un produs frumos. Bine, noi am încheiat-o cu Eurovision, am pus punctul pe ei și din start am intrat în tot ceea ce înseamnă mărțișor. Voi știu că la fel sunteți foarte implicate. Unde vă putem vedea? Ce o să faceți în această perioadă? Ne puteți vedea peste tot, dar și toată lumea cunoaște un minunat local din Chișinău. Exact în inima Chișinăului. Da, fără publicitate. Cine vrea, apropo, pe Facebook, sigur poate să găsească informațiile. Și ne găsesc mai mereu acolo. Cine vrea, ne găsește. Suntem în fiecare weekend și suntem deja de 11 ani de când încântăm tot publicul nostru. Apropo, pe această cale, tot timpul am avut o întrebare pentru persoanele care se mențin o perioadă mai lungă într-un domeniu, pentru că la început e entuziasmul, e dorința aia, hai să o facem, hai fetelor să reușim, să vedem cum e. Sunt sigur că vă aduceți aminte de acele emoții. Primele emoții, primele laude, primele aplauze, poate uneori lucruri mai puțin bune, care se mai întâmplă, și nu vorbesc din punct de vedere muzical exclusiv, după 11 ani, ca să menții entuziasmul, de ce e nevoie? Mai ales că suntem toate trei femei, eu cred că toate trei avem această dorință să menținem trioul. Cam prima asta zi. Contează. Deci nimeni nu vine aici cu forța sau obligat de cineva absolut. Este ceva din toată inima, din tot sufletul și suntem destul de tolerante una față mai de alta. Mai e un moment că trioul nostru nu pune accent, nu suntem artiștii care punem accent pe bani. Prestația noastră să, dacă nu, deci noi totul facem din suflet și chiar dacă undeva nu tot timpul suntem remunerate, poate așa cum ne-am fi dorit, în primul rând dacă acel om ne dorește cu siguranță să ne audă, noi de fiecare dată venim și dăruim aceste emoții și probabil asta tot contează mult, că nu faci pentru a câștiga bani, dar faci pentru plăcerea ta în primul rând. Te bucuri de moment, fiecare clipă o trăiești, carpe diem. Altfel zis, ce o să ne cântați astăzi? Ca să nu se astăzi o să vă cântăm o piesă mult îndrăgită de noi și de publicul unde activăm noi în fiecare weekend.
Și în, îl salutăm pe această cale și pe domnul Aurelian Silvestru, deoarece este piesa din compusă de dumnealui. Și ne bucurăm mult că avem ocazia să o cântăm. O dedicație pentru toate doamnele și domnițele. Iubita și sfântă femeie, vă invit în scenă, da, pentru că noi vrem să vă audim. Vă aduc la cunoștință, dragi telespectatori, faptul că va fi live. Totalmente, tot ceea ce veți auzi acum va fi live cântat acum aici în studioul de la Bună Dimineața. Așa că toată lumea să fie pregătită, dăm volumul puțin mai tare, să audă și vecinii ca să schimbe și ei și să se bucure și vecinii de către fetele de la Vatra Neamului. Aș vrea tot cu tine să...